Cadrul modulului proiecte este reprezentat de situațiile de lucrări. Situațiile de lucrări reprezintă, de fapt, situațiile de plată pentru lucrările executate. Executantul, pe baza situației reale din teren, din șantier, întocmește situațiile de plată provizorii, lunare, respectiv situația de plată de la terminarea lucrărilor. Dacă dorim să adăugăm o situație nouă de lucrări, apăsăm pe butonul plus, adaugă situație nouă. Selectăm proiectul aferent căruia avem situația de lucrări, responsabilul pe situația respectivă, îi dăm un nume situației de lucrări, o descriere, o dată de început și o dată de finalizare. Odată ce am salvat toate aceste informații referitoare la situația de lucrări, ea se va regăsi în lista cu toate situațiile de lucrări salvate anterior în baza de date. În această pagină putem face diferite filtre în funcție de statusul situației noastre. Dacă vorbim de un status de situații de lucrări aflate în statusul 9 sau în statusul validată, putem cu ușurință să le vizualizăm doar pe cele într-un anumit status dorit de noi. Dacă dorim să le vizualizăm pe toate, ne întoarcem pe total. Putem face filtre aferent proiectelor în care am salvat aceste situații, responsabilul de situație, respectiv perioada în care s-a înregistrat situația de lucrări. De asemenea, putem face căutarea situațiilor de lucrări după denumire. Eu voi deschide acum o situație de lucrări realizată anterior, vorbim aici de situația numărul 1. Observați că eu momentan nu am adăugat niciun element în cadrul situației mele de lucrări, dar în partea de jos avem toate operațiile pentru care eu am înregistrat un anumit progres de execuție în cadrul proiectului meu. De asta vă spuneam că partea aceasta de situații de lucrări reprezintă de fapt o facturare automată pe baza informațiilor pe care eu le-am introdus deja în cadrul proiectului. Spre exemplu, dacă iau această operație de săpătură și înregistrez în cadrul situației de lucrări, automat sistemul îmi spune ce cantități mai am rămase din operațiile anterior introduse. Dacă, spre exemplu, eu vreau să introduc o cantitate parțială, nu totală, din progresul de execuție stabilit anterior în cadrul proiectului, am această posibilitate să editez aici valoarea și automat pot să salvez operația în cadrul situației de lucrări, iar sistemul îmi calculează cantitatea rămasă din respectiva operație. Observați, spune aici că mai am 9,81 rest de validat din progresul înregistrat anterior. Odată ce am făcut toate aceste modificări în cadrul situației mele, în pagina cu toate situațiile de lucrări voi vizualiza toate aspectele semnalate anterior. Am posibilitatea de a valida intern această situație de lucrări, deci ea va trece automat în următorul status. Am posibilitatea de a edita situația, de a o anula, de a o exporta. Dacă mergem aici pe butonul de export, veți vizualiza operațiile pe care le-am introdus în cadrul situației. Pot să îmi definez ceva observații pe această situație, pot să afișez situația cu TVA sau fără TVA, pot să export situația în Excel sau în PDF. Practic, așa arată situația mea de lucrări. Aici se poate personaliza situația cu logo-ul companiei dumneavoastră. Odată ce am trecut situația de lucrări în statusul validată intern, am posibilitatea de a înregistra direct factura în sistem. În momentul în care apăsăm pe acest buton înregistrează factură, sistemul ne întreabă cum dorim să ne emită factura. Dacă dorim toate informațiile restrânse pe o singură linie, asta înseamnă că în factura mea voi avea un singur produs care va suna ceva de genul acesta. Factură conform elementelor din situația de lucrări numărul 1, aferentă denumirii pe care dumneavoastră ați introdus-o în situația de lucrări. Vă trece cantitatea 1 și automat vă completează valoarea facturii din ceea ce ați introdus dumneavoastră în situația de lucrări. Dacă, spre exemplu, doriți să înregistrați factura detaliat, linie cu linie, conform situației de lucrări, sistemul va prelua operație cu operație ceea ce ați introdus dumneavoastră anterior în zona de situație de lucrări. Și astfel vom da salvează și automat se va salva factura noastră pe proiectul căruia am realizat situația de lucrări.